Bine v-am regăsit! Cu toți avem nevoie de un rucsac în care să ne putem pune tot echipamentul de care avem nevoie. Un rucsac încăpător în care să ne putem pune cel puțin două body-uri, toate lentilele, chiar dacă avem sau nu avem nevoie de ele, baterii, microfoane, cabluri, un laptop, eventual și o tabletă, sau mai știu eu ce echipament aveți voi pe acasă. Dar ce faci dacă vrei un rucsac în care să-ți pui o cameră și o lentilă atunci când ești zi de zi din casă? Sau poate ai o ședință foto în care nu ai nevoie de tot echipamentul, ci doar de două lentile, un body și eventual un flash? Un rucsac care să-ți ofere siguranță camerei și lentilelor, să fie ușor și să nu trebuiască să-ți vinzi un rinic pentru a-l putea cumpăra. De mai bine de 2 ani de zile folosesc un rucsac care este mic, este ieftin, îmi protejează echipamentul și îl iau aproape de fiecare dată când ies din casă. Lowepro Tahoe PB150 are 403x275x217 mm în exterior, iar spațiul efectiv din interior este de 360x255x128 mm. Cântărește doar 800 de grame, poți să ți-l configurezi în funcție de nevoile personale, are 3 compartimente separate, este destul de robust și îți poate ține echipamentul în siguranță pe toată durata zilei. Poți să-l cumperi în una din cele 4 culori pe care producătorul îl produce, albastru, roșu, negru și camuflaj. Am să vă arăt în momentele următoare cam cât de mult echipament poți pune în acest micuț rucsac. În prima configurare avem Sony A7 III cu Tamron 28-75mm, 90mm macro de la Sony, Sigma 35-1.4, un flash și 18-28 de la Tamron. În cea de-a doua configurare avem același Sony A7 III, de data aceasta cu 85mm 1.4, un 70-200 f2.8 de la Sony, avem 18-35 f4 de la Sony, 35mm 1.4 de la Sigma. Sau puteți vedea în cea de-a treia configurare același body Sony A7 III cu 85-1.4 de la Samyang, două flash-uri, avem macro 90mm 1.2 și 35mm 1.4 de la Samyang. De asemenea avem un microfon și un trigger în buzunarul de jos. În același timp poți să ți-l configurezi pentru o ieșire la iarbă verde și în partea de sus să poți să-ți pui un tricou, o pereche de blugi sau mai știu eu ce, iar în partea de jos un body și două lentile, în cazul de față avem A6300 cu 18-105, iar cealaltă lentilă este un Zeiss 24mm 1.4, după cum vedeți avem și un flash acolo și un microfon. Buzunarul din față eu îl folosesc pentru a ține portofelul și filtrele de care am nevoie atunci când filmez sau eventual fotografiez. Cel de-al doilea buzunar, cel mai mare, după cum vedeți, puteți pune destul de multe lucruri. În cazul de față am creionul de la Logitech, două baterii, două carduri, un mic trepied. În cazul în care vreau să filmez ceva cu telefonul, se poate folosi inclusiv ca și trepied de cameră. Un cablu pentru a-mi putea încărca telefonul. Eventual puteți să vă prindeți cheile, evident cardul pentru white balance și chiar o tabletă care poate fi până la 10 inci. Pe final îl puteți vedea alături de fratele mai mare, Lowepro Runner 450.
Cam acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați like, subscribe la pagină. Vă mulțumesc și sper să ne vedem cât de curând.